înaintea campaniei pentru alegerile prezidențiale. În această seară vrem să vedem și noi cam cine sunt candidații ce ar putea ocupa fotoliul de președinte al României. În această seară invitat în platou domnul Ciprian Nene. Bună seara, bine ați revenit! Bună seara, bine v-am regăsit! Bună seara dumneavoastră, bună seara telespectatorilor care ne privesc! Bănuiesc că sunteți la curent cu ultimele noutăți, bănuiesc că vă aruncați câte un ochi la televizor, câte unul pe internet când aveți timp și, bineînțeles, știți că s-au depus candidaturile și avem 14 candidați. Unii mai cunoscuți, alții mai puțin cunoscuți sau chiar deloc, aș putea spune, pentru cei de acasă, pentru cei care ar putea fi interesați, cine ar putea conduce țara. Îi am aici pe cei 14 și o să numim câțiva dintre ei, și cunoscuți și necunoscuți. Probabil că cei mai cunoscuți, bineînțeles, în acest moment sunt Ponta și Klaus Iohannis, că altfel nu se putea. Dintre cei despre care nici eu n-auzisem mare lucru, m-am interesat astăzi un pic, am scos câteva informații și o să vă întreb așa, dacă știți cine este Mirel Amariței? Nu este nimic neobișnuit în ceea ce privește alegerile prezidențiale la noi în țară. La fiecare scrutin în urma căruia se dorește a se accede la funcția întâi în stat, respectiv aceea de președinte, observăm că se înscriu diverse figuri. Unele mai necunoscute decât altele. Dar nu este nimic surprinzător. Politica de după anii 90 ne-a arătat că lucrul ăsta se întâmplă ciclic, din 4 în 4 ani și acum din 5 în 5 ani. Nu e nimic surprinzător. Acum vă dați seama, cei care intră în acest scrutin au și ei intențiile lor. Nu toți cred că au intențiile de a și câștiga aceste alegeri, cu siguranță. Adică sunt destul de realiști atunci când se înscriu în cursa respectivă și se înscriu ca să-și creeze poate niște legături ulterioare, ca să intre într-o nișă mai strictă, în care poate n-ar fi intrat cu asemenea ușurință, să-și creeze un capital de imagine, da, să vede lumea de ei. Da. Că altfel, cu siguranță, nu vor ieși președinte. Nu acum, dar se pot naște candidați. Chiar dintr-o glumă de genul ăsta se pot naște candidați. Credeți că se poate asta în România? Cred că se poate, da. Să vină un nume ușor necunoscut, despre care oamenii nu știu foarte multe detalii, să se dovedească a fi a căpătat putere? Vă dați seama, este și... Să știți că Barack Obama în America a candidat de foarte multe ori înainte de a ajunge președintele acestei țări. Motiv pentru care putem avea surprize. Bine, eu o să sper la surprize să aflu despre acest candidat peste 20 de ani, dacă voi fi sănătos, că și ajunge în funcția de și președinte. Și o să vă amintiți cum ne întrebam cum ne întrebam cine este. Da, nu contez faptul că poate unii dintre acești necunoscuți sunt niște oameni inteligenți. Am avut surprize și la alegerile trecute, în care la o dezbatere publică am descoperit candidați destul de hotărâți și cu un discurs destul de bun. Nu îi ajutau mașinăriile politice din spatele lor să devină președinte de stat. Dar ca și competență, ca și discurs, da, pot rivaliza cu mulți dintre cei care sunt cunoscuți. Unii dintre ei, da? Exact. Rămâne să-i vedem în campania electorală. Printre cei mai cunoscuți de aici, așa cum spuneam mai devreme, trebuie să spunem că ne dăm seama din primul moment de Ponta, Klaus Iohannis, de exemplu o surpriză Teodor Meleșcanu, și vorbesc de surpriză pentru că, deși are un istoric politic destul de amplu în spate, are o vârstă de 73 de ani și este și cel mai vârstnic totodată candidat în aceste alegeri prezidențiale. Monica Macovei, de asemenea, cred că a fost o oarecare surpriză. Constantin Rotaru, Partidul Alianța Socialistă, de asemenea, nu știu câtă lume a auzit de dânsul. Zsolt Szilagyi, Partidul Popular al Maghiarilor, Elena Udrea și, bineînțeles, recordmanul Corneliu Vadim Tudor, care este la cea de-a cincea participare, și Călin Popescu-Tăriceanu, înscris în ultimul moment, din păcate nu din partea partidului pe care tocmai l-a înființat, ci ca independent, că nu are voie să facă asta deocamdată. Dintre cei pe care i-am menționat, dintre cei pe care îi știți, pe cine vedeți a avea reale șanse de a obține un punctaj? Nu putem să spunem un scor electoral. Din toți cei pe care i-ați nominalizat. Da.
unul cât de cât să nu fie rușinos. Știți, adică la alegerile prezidențiale nu există un prag electoral care să beneficiezi de, exact. De un anumit lucru. Cu siguranță, mare parte din cei care au intrat în jocul acesta al prezidențialelor gândesc într-un mod destul de economic alegerile. În funcție de procentele pe care le vor câștiga în primul scrutin, ei vor direcționa o parte a votanților către un candidat sau altul din turul 2. Toți cei pe care i-ați nominalizat și au oarecare notorietate vor scoate un scor peste 1%, cu siguranță. Iar 1% e un scor bun pentru a vinde aceste voturi în turul 2, pentru a deveni susținători mai... Vor deveni susținătorii unuia sau altuia dintre candidați. Ar fi fost într-adevăr păcat să nu-l vedem pe Corneliu Vadim Tudor. Vadim Tudor va face aceste alegeri mult mai interesante. Pentru o parte a publicului, o parte a publicului spectator care la ora aceasta se uită la Măruță sau se uită, nu mai știu, la Acces Direct, la alte posturi naționale de televiziune. Era necesar să fie acolo. Alegerile prezidențiale trebuie să fim conștienți că vin și cu circul de rigoare. Ori unul dintre artizanii principale ai acestui circ electoral de la prezidențiale este și Corneliu Vadim Tudor. O să fie interesant. O să-l vedem cum se va duela cu Gheorghe Funar. Că ei și-au disputat partidul, exact, Partidul România Mare până acum. Când citam. O să vedeți cam ce atitudine de extremă dreapta va avea la adresa candidatului Klaus Iohannis, cu siguranță. Dar el își joacă un rol bine stabilit acolo și să înțeleagă telespectatorii că rolul pe care îl va juca, el va juca pe niște sume de bani. Nu le va juca că vrea el să le joace. Va crește sau va scădea o mică parte a procentului unui candidat sau altuia prin circul pe care îl va face, cu siguranță. Din anul 2000, Corneliu Vadim Tudor nu a mai contat. Eșecul pe care l-a primit după ce a candidat împotriva lui Ion Iliescu l-a făcut să scadă mult de tot. A fost apogeul carierei lui politice. El a înțeles foarte bine că de crescut politic nu va mai crește, dar poate obține un beneficiu economic, un avantaj economic și de imagine una peste alta, dar într-un cadru aparte al politicii românești. Motiv pentru care o să ne amuzăm la anumite excese de ale lui. Și urmează rolul, așa cum am obișnuit până acum. Are episoade în care jură, episoade în care este foarte credincios, foarte liniștit, apoi iarăși înjură, apoi iarăși face scandal. Și cu toate acestea o să obțină un scor peste 1-2%. Cred că asta este culmea. După tot circul pe care îl face, pe care l-a făcut de fiecare dată și cu care ne-a obișnuit în mod constant, indiferent de problema pe care o are, uneori, de fapt, cred că nu are nicio problemă și tot face asta ca să iște una, oamenii îl votează și va obține și de data asta, aveți foarte mare dreptate, un procent, probabil 1-1,5%, exact, de luat în seamă, care la rândul îi va merge către un alt candidat în turul 2. Telespectatorii trebuie să înțeleagă că alegerile prezidențiale se vor juca undeva la diferență de 1-2%. Asta oamenii trebuie să fie conștienți de acest lucru. Că într-adevăr vedem acum o forță așa în plină expansiune a Partidului Social Democrat este falsă, este o imagine, este o impresie falsă pe care s-a creat la nivelul județului Buzău. Lucrul acesta nu se întâmplă în țară. Buzoienii care ne privesc trebuie să înțeleagă că avem un candidat dintr-o poziție geografică cum este țara românească, regatul, aici unde suntem noi, București, Dâmbovița, Buzău, Vrancea, Teleorman, din zona aceasta și noi vine un pol de putere puternic din Ardeal. Iar în Ardeal oamenii sunt cam de cuvânt, iar când ei își propun să facă ceva, cam și realizează cu răbdarea de rigoare pe care o au ardelenii. Dar mai lenți decât buzoienii trebuie să înțeleagă și de ce discutăm noi despre Vadim Tudor, că va scoate 1,5-2%. Acești candidați sunt foarte importanți pentru turul 2, pentru că ei vor direcționa electoratul care îi votează către unul sau altul. Iar președintele României nu va fi dat la un scor foarte mare.
Președintele României va fi dat la un scor destul de mic. Extrem de strâns. Extrem de strâns. Și avem exemplu acesta în 2009, când Mircea Joana a pierdut alegerile la o diferență destul de mică față de Traian Băsescu și au fost foarte multe discuții cu privire la acest lucru. Avem doi candidați importanți cu reale șanse la președinția României. Un candidat, și îmi asum ceea ce spun, subjugat baronilor locali, care vor pulsa foarte mult în campania lui electorală și acest aport de capital financiar îl va face să crească foarte mult în ochii electoratului și îl va ajuta foarte mult, pentru că el politic este destul de slab, îl ajută foarte mult funcția pe care o are, respectiv funcția de premier al României, dar o funcție în care nu a demonstrat nimic, în afară de o ordonanță de guvern a traseismului politic, care într-adevăr naște niște aparenți monștri pe aici prin zona aceasta melteană, să spunem, a României, România melteană, Teleorman, Dâmbovița, Vrancea, Buzău, Galați, în care politica este atipică. Pentru că trăim într-un spațiu în care populația este din ce în ce mai săracă, dar oamenii se îngrașă, cei care conduc se îngrașă. Și începem să avem foarte mulți politicieni cu capetele mici și cu burțile mari. Dar populația niciodată nu se întreabă. Și de asta spun că politica autohtonă este atipică. Este cea locală este atipică. Decât cum și, s-ar aștepta oamenii. Și revin acum la candidatul propus de către Partidul Social Democrat. El politic nu este competent. Și dacă îl punem lângă Teodor Meleșcanu, lângă Monica Macovei, Elena Udrea, Klaus Iohannis și într-un duel direct cu fiecare dintre acești candidați, nu mai vorbesc de Tăricianu, care și el are o experiență politică destul de sănătoasă. Dacă a rezistat ca premier lângă Traian Băsescu 4 ani de zile, spune foarte multe despre abilitatea lui de un politic. Cred că va fi făcut harcea-parcea. Și am numărat 5 candidați cu care, dacă ar intra în duel direct, ar fi bătut de la distanță. Și cred că el va evita talk show-urile publici, televizate. Cred că nu va intra niciun conflict cu ceilalți candidați sau într-o dezbatere publică cu oricare dintre cei. Tocmai pentru a nu da ocazia de a fi... Este vulnerabil, este slab. Buzoienii trebuie să înțeleagă că avem un candidat slab. Nu a demonstrat nimic. Cel puțin, haideți să ne uităm la municipiul și la județul Buzău. Avem un guvern roșu cu o conducere a județului și a municipiului roșie. Despre ce vorbim? Nu s-a făcut nimic. Vă dau exemplu, trei lucruri vă dau care trebuiau să se realizeze. Chiar vă rog. Podul de la Vadupaș, în care deputatul Teodorovici, ministrul fondurilor europene, s-a bătut cu pumnul în piept în toată campania electorală că îl va face. Au trecut 2 ani jumate de atunci și nu s-a făcut nimic, nu s-a realizat nimic. Vorbim despre maternitatea județului, care este pe Chituci, exact. Și nu este utilată și nu este pusă la punct și nu este funcțională. Și vorbim despre un președinte de Consiliu Județean care a fost USL, iar acum este PSD. Și vorbim despre DN10-le, care este închis acum sau este deschis doar în anumite intervale de timp. Sunt trei lucruri, nu intru în detalii. Ori despre ce vorbim? Vorbim despre un guvern incompetent. Vorbim despre o conducere locală și județeană slabă, foarte slabă. Și vorbim despre un guvern care nu știe de unde să ia resurse pentru a face lucruri solide, lucruri sănătoase pentru atât pentru economie, atât pentru infrastructură, atât pentru educație. Nu există așa ceva. Oamenii trebuie să înțeleagă lucrul ăsta. Și dacă vreți să revin la Buzău sau vreți să vă vorbesc și despre celălalt candidat cu reale șanse. Haideți să vorbim despre după care o să ne mutăm discuția la Buzău, pentru că tocmai de la această ordonanță de urgență dată așa peste noapte, când ce i-a permis președintului de Consiliu Județean să migreze în altă barcă decât era până acum, o să vreau să vorbim în partea a doua, fiindcă plecarea sa creează un vid într-o poziție despre care ne întrebăm dacă a existat vreodată sau nu și așa mai departe. Trecând de la candidatul din partea PSD-ului Ponta și
mergând către domnul Iohannis, vă întreb un lucru. Se tot vorbește de mai bine de 2-3 luni de zile despre posibilă incompatibilitatea lui Klaus Iohannis, pe care încă nu o stabilește nimeni. Și a trecut și perioada înscrierii, și a fost înscris, și a strâns semnăturile necesare, și a depus candidatura la biroul electoral central. Iar acum, deci astăzi trebuia să fie acest proces în care se decide dacă este incompatibil sau nu. Astăzi s-a amânat și aflăm abia pe 30 dacă este incompatibil sau nu. În condițiile în care pe data de 3 octombrie începe efectiv campania electorală și durează o lună de zile până pe 2 noiembrie când avem alegeri. ACL-ul spune că are încredere în justiție. Dumneavoastră sunteți avocat, vorbim exact la subiect. ACL-ul spune că are încredere în justiție și că se va demonstra până la urmă că este compatibil, astfel încât să nu rămână fără un posibil candidat la prezidențială. Prin cel mai sumbru scenariu, ar fi posibil să fie declarat incompatibil, așa pe ultima sută de metri, să fie ACL-ul lăsat în drum? Ca să acum, spun așa? Acum eu o să vă spun o părere juridică. Vă rog, și apoi aștept și pe cea personală. Dacă o vreți pe cea personală, s-ar putea să fac o greșeală și să fiu un pic subiectiv, pentru că mie îmi place candidatul Klaus Iohannis. Mie îmi place de el. Eu am mers destul de mult în zona Ardealului și în topul orașelor din zona Ardealului, dar și din topul României, este Sibiul. Are și el anumite probleme, dar cu zonele periferice, ca toate celelalte orașe, există... Noi avem o problemă și în centru, dar în zona periferică. Iar noi toți trebuie să înțelegem că fiecare oraș are o mahala. Dacă vorbim despre, nu știu, despre are Dubai, și Parisul, despre Paris, mahala. Despre... Da, există atunci, mahala. Da, e mahala și la Sibiu. Asta la e. Sibiu este mahala și tot am văzut că se promovează pe site-urile de socializare primarul Sibiului, un primar mincinos sau ceva de genul ăsta și tot felul de... Mi se pare chiar un mod de a jigni oamenii. Ei, asta de, așa de campanie, e, de era precampanie, să spunem. De precampanie. Exact, de precampanie. Să vedeți acum, în campanie. Acum, haideți să vă spun părerea mea juridică. Poate că o să am tendința să vorbesc un pic despre Mircea Diaconu, care a fost declarat de Agenția Națională de Integritate, a fost declarat incompatibil, iar Mircea Diaconu este în prezent, este eurodeputat în Parlamentul European. Cât în ceea ce îl privește pe Klaus Iohannis, Curtea de Apel Alba s-a pronunțat și și-a declarat printr-o hotărâre și s-a declarat printr-o hotărâre că situația lui Klaus Iohannis nu este o stare de incompatibilitate. Exact. Asta încă de anul trecut, de pe 25 septembrie. Legea care reglementează starea de compatibilitate sau incompatibilitate a unui demnitar sau al unui funcționar public este legea 176/2000. O lege care completează legea 144 din 2007. Este o lege făcută în perioada guvernului Boc, la momentul în care s-au pus bazele Agenției Naționale de Integritate. O instituție ok și bună și într-un stat democratic are un rol destul de sănătos. Acum, Agenția asta Națională de Integritate devine un instrument de propagandă. Poți să distrugi imaginea cuiva sau nu poți să o distrugi. În ceea ce privește alegerile prezidențiale, trebuie să ne gândim că vorbim despre președintele României, care nu știu cât de bine se raportează la dispozițiile legii 176 din 2010. Pentru că prioritar în ceea ce privește funcția de președinte a României este Constituția României, care reglementează modul în care se pune președintele, modul în care se alege, modul în care se dă jos, modul în care el își exercită atribuțiile față de această funcție. Ori, dacă ne raportăm strict la Constituția României, vom observa că în Constituția României nu există o stare de incompatibilitate a președintelui. Ori, acum vorbim despre 14 candidați care... Într-un principiu al prezumției de nevinovăție, așa să facem o paralelă și o analogie cu acest lucru, toți sunt potențial președinți. Toți exact. Pot deveni președinți. Bineînțeles. Mai mult decât atât, avem un birou electoral central condus de niște judecători care au spus așa, toți cei 14 sunt validați și sunt candidați pentru funcția de președinte. S-au înregistrat niște semnături, iar din momentul acela... Ei deja au intrat în procedura de alegere, în procedura electorală. Exact.
E, revenim acum la legea 176 din 2010. Articolul 25 al acestei legi spune că, într-adevăr, pot fi demiși din funcție și nu mai își exercită acea funcție pe o perioadă de 3 ani, cu excepția funcțiilor electorale. Ori noi ne aflăm în prim proces electoral. Este o opoziție. Bineînțeles că cei care sunt adversarii lui Klaus Iohannis vor veni cu o altă argumentație. Pe această argumentație, Mircea Diaconu se află în Parlamentul European. Motiv pentru care nu cred că Alianța Creștin-Liberală va trebui să-și facă griji, indiferent de ce soluție va da Înalta Curte de Casație și Justiție, care este Curtea Supremă și este instanța cea mai înaltă din România, chiar dacă ea va constata o stare de incompatibilitate, va constata o stare de incompatibilitate în ceea ce privește funcția de primar al Sibiului. Iar el nu și-o va mai exercita. Asta este una dintre sancțiuni, să nu-și mai exercite această funcție și timp de o perioadă el să nu mai aibă acces la timp de o perioadă de 3 ani să nu mai aibă acces la această funcție. Dar când vorbim despre alegerile prezidențiale, trebuie să ne aplecăm atenția strict asupra Constituției, care este legea fundamentală, legea care guvernează întreg sistemul ăsta statal român. Iar articolul 82 spune că doar Curtea Constituțională validează președintele, iar cei care îl pot da la o parte pe președinte, pentru că el intră în plină campanie electorală și va sta în procesul electoral. Iar dacă Klaus Iohannis, și eu cred că va ieși președintele țării, deja se supune legilor Constituției. Articolul 82 din... sub incidența celorlalte care l-ar putea... Iese din incidența celorlalte care se referă strict la funcția de primar al Sibiului sau orice altă funcție pe care ar fi avut. Tot ce se întâmplă acum, aceste discuții despre posibilă incompatibilitate, sunt doar niște mici lovituri de imagine menite să scadă încrederea. O să ajungem și la aspectul ăsta, dacă îmi dați voie. Dar lumea trebuie să înțeleagă articolul 82 și articolul 95 din Constituția României. Doar Parlamentul, respectiv Camera Deputaților și Camera Senatului, îl pot suspenda pe președinte. După ce îl suspendă, sunt obligați ca în 30 de zile, cu avizul Curții Constituționale, să organizeze un referendum. Iar eu cred că românii și buzoienii noștri știu foarte bine. Am avut două suspendări din 2007 încoace. Deci, cred că așadar, ei cunosc procedura. Doar de acestea trebuie să ținem cont. Am ajuns la jumătate dar de ediție. Îmi cer scuze, mi-a spus lovitură de imagine. Nu, să știți că nu este o lovitură de imagine. Tot acest circ mediatic, dacă în Alta Curte de Casație și Justiție îi va da o decizie favorabilă candidatului Klaus Iohannis, va fi în avantajul lui. Iar greșelile pe care le fac adversarii politici ai lui Klaus Iohannis sunt copilărești. Nu faci lucruri de genul ăsta pentru că este efectul de bumerang. Orice dai se întoarce înapoi. Exact, ar putea avea un avantaj tot Klaus Iohannis. Luăm o mică pauză de publicitate, doamnelor și domnilor, și ne vom întoarce după câteva minute pentru a continua discuția în platou. Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, în continuare alături de mine în platou, domnul avocat Ciprian Ene. Domnul Ene, discutam în prima parte despre posibilii candidați la prezidențiale, bineînțeles vorbind de posibilii cei care vor rămâne cu siguranță și în turul 2. Și am zis noi că probabil se vor bate domnul Ponta cu domnul Iohannis. Și diferite mici atacuri în media, ba e incompatibil, ba nu este, ba nu știu ce a făcut și așa mai departe, s-ar putea să îi folosească lui Klaus Iohannis ceea ce se scrie acum despre dânsul și rămăseserăm cumva să încheiem această discuție și să trecem la planul local unde ordonanța de urgență liber la traseismul politic a schimbat niște lucruri. Nu trecem însă până nu vă întreb așa, cum facem cu cei care au această problemă cu un candidat care nu se numește, nu știu, Vasile Gheorghe, care nu e foarte român, care nu se numește ca un român, nu știu. Știți, exista un mit după anul 90, pentru că am început să votăm și noi democratic, era un mit. Vor ieși candidații care întotdeauna vor avea numele de familie cu Escu. Și l-am avut așa, l-am avut pe Iliescu, pe Constantinescu, în 2000 când a candidat Ion Iliescu cu Corneliu Vadim Tudor, se știa, domnule, că îl cheamă cu Iescu și el va fi. E clar că
După aia, în 2004, va candida Băsescu cu Adrian Năstase și a ieșit Băsescu. Bineînțeles, și a mai ieșit încă o dată, da, Băsescu, probabil din același motiv. De data asta însă se rupe filmul, ca să spun așa. De data aceasta avem candidați cu șanse foarte mari care nu au numele ăsta cu Escu. Exact, exact. Ce Dar facem? Dacă stăm și ne judecăm după aceeași logică, Iohannis este un nume nemțesc și foarte comun. Iohannis. Nu cred că este o problemă, oricum este un mit într-adevăr pentru un segment al populației, dar animați așa dintr-o dată de un ultranaționalism din ăsta așa. Exact. Românii trebuie să înțeleagă că statul român îl datorăm unor înaintași care nu prea au fost români, dacă stăm să ne gândim bine. Unul dintre personajele importante ale istoriei este Carol I. Carol I, care nu prea are rădăcini așa românești. A venit după domnia lui Cuza Vodă, care într-adevăr și el a avut o contribuție destul de importantă după Revoluția de la 1848 la întemeierea unui stat român sănătos. Și multe din legi le avem chiar păstrate din timpul lui Cuza. Mie îmi place să merg mult mai în detaliu. Bune, nu? Sunt niște legi care au fost preluate de la Napoleon Bonaparte, că până la urmă cred că el a fost cel mai important motor al modernizării Europei, bătrânului continent. Motiv pentru care românii n-ar trebui să sperie că un candidat cu un nume diferit decât acela de Popescu, Vasile, Gheorghe, Ion sau Maria, să-ți dau exact, așa niște, că tot avem și două niște la... exemple, nu va fi un președinte bun pentru țara aceasta. Regele Carol, dacă ar fi venit cu intențiile cu care au venit domnii fanarioți de origine greacă, se îmbogățea rapid și pleca. Dar el a încercat să-și creeze o dinastie, să-și creeze o casă regală, care, culmea, dăinuie până în ziua de astăzi. Regele Mihai departe nu este român și se bucură de o popularitate de peste 15%. Așa este. N-are la origini, prin sângele lui nu curge deloc sânge de român. Și totuși îl putem... Și totuși este apreciat dintr-un punct de vedere, dintr-o perspectivă. Acum, într-adevăr, oamenii care în continuare au impresia că partidul ăsta social-democrat este, nu știu, este izbăvitorul acestei națiuni, va aduce ceva bine pentru țară și punându-și un președinte acolo, se înșeală. Acțiuni de genul că, domnule, nu votați un român, votați o persoană de cetățenie română, un patriot sau ceva de genul ăsta, sunt niște idei false și niște idei care nu dau bine în contextul în care România, da, trebuie să aibă o apartenență etnică, dar tindem din ce în ce mai mult spre globalizare. Dar eu cred că un președinte precum Klaus Iohannis va deschide mult mai multe uși către vest decât un președinte ca Victor Ponta, dacă ne oprim strict la comparația aceasta dintre cei doi. Și asta vedem și din ceea ce a demonstrat fiecare dintre ei. Vorbim despre un prim-ministru al României cu slabe rezultate în ceea ce privește economia, pentru că auzim tot mai des România intră în recesiune. Iar toate ordonanțele acestea, iar acum vor urma foarte multe de pomeni electorale, gen dăm indemnizația artiștilor, gen nu știu ce mai facem, vor trimite România direct în recesiune, începând cu 1 ianuarie 2015, după ce ne vom liniști din alegerile astea. Nici nu o să simțim noi recesiunea acum, că ne bucurăm de tot circul care este la televizor, care va fi la televizor, care este și care va fi, ca exact, să mă exprim bine. Exact, ca început deja circul de ceva vreme. Motiv pentru care românii trebuie să gândească mult mai sănătos. Astea niște teme deja, practic, din punctul meu efectiv de vedere, sunt desuiete, dar sunt pentru mine, pentru oamenii de vârsta mea, oamenii care luăm informația nu doar de la televizor, o luăm și din alte medii.
Și tinerii sunt persoane care filtrează corect și au informațiile din mai multe medii. Mai multe locuri. Da, oamenii superficiali care se raportează doar la televizor și la ceea ce aud ei pe stradă, nu gustă. De fapt, gustă temele astea că acest candidat nu este român. Ba, este mult mai român. Și o să vă spun o poveste. O să le spun și telespectatorilor o poveste, că noi discutam în pauza. În momentul în care faci incorporarea și te duci la armată, trebuie să depui jurământul pe drapelul național. Românii trebuie să înțeleagă în felul următor. Și eu și candidatul Victor Ponta, dar nu fac o comparație că voi candida vreodată la președinția României, suntem generația care nu am făcut armată. Am fost scutiți de la a face armată. Și am fost la incorporare, dar nu ne-am mai chemat să intrăm efectiv în armată. Am beneficiat de niște privilegii. Dacă luam la facultate și intram la facultate și aveam studii superioare, nu mai făceam armată, era doar la alegerea noastră să facem armată. Buzoienii trebuie să înțeleagă că candidatul Victor Ponta nu a făcut armată, el n-a jurat pe drapelul național. În schimb, candidatul Klaus Iohannis a fost obligat să facă armata, s-a dus și a depus jurământul de onoare pentru țara asta, pentru România. Ori să nu știu, că dacă intrăm în esența discuției, o să vedem că s-ar putea Iohannis să fie mult mai patriot decât Victor Ponta, în condițiile în care Sibiu are o rată a șomajului zero, iar România are o rată a șomajului destul de mare, cu un premier ca Victor Ponta. Oriunde este patriotismul, Buzăul dacă e să judecăm? Are 9,63, ne apropiem de un prag pe care l-am mai atins, 9,70, în urmă cu 4 ani de zile, dar o să trecem de acest procent și o să ajungem aproape de 10, ceea ce s-a mai întâmplat de vreo 14 ani. Adică stăm al naibii de rău, mai pe românește. Facem cumva trecerea, că tot am menționat Buzăul, și ne mutăm cumva pe plan local. O ordonanță de urgență care s-a dat și care a permis celor ce s-au plictisit de partidul în care sunt. O să termină ideea imediat, pentru că avem un telefon. Alo? Doar o secundă, pentru că avem pe cineva pe fir și reușim să ne și auzim în câteva secunde. Alo, bună seara! Alo, bună seara! Bună seara! Mă auziți, da? Destul de binișor. Pentru că de fiecare dată când intervin sunt probleme cu telefonul și mă gândesc că e de la telefon. Vă rog! Nu interveneam, dar până naștere și până adopție sunt un meltean. Sunt născut în județul Călăraș și adoptat de județul Buzău, așa că din punct de vedere politic sunt un meltean. Îmi place să mă uit la televizor, îmi iau informațiile doar de acolo și din ziare și de la prieteni. Pe internet nu prea umblu pentru că vârsta e înaintată și nu gust internetul și de fapt nici telefonia mobilă nu gust. Dar astea sunt vremurile. Înțeleg de la domnul invitat că idolul dânsului pentru prezidențial este domnul Iohannis, nu? Da sau ba? Este o întrebare pentru mine? De la dumneavoastră am înțeles că domnul Iohannis este cel mai Știți bun. Știți care este problema? Nu, a vrut să vă lămuresc dacă e domnul Iohannis sau nu pentru că este, eu vreau să continui. Nu, deci nu Klaus este domnul Iohannis. Nu este idolul meu. Nu, idolul meu, ca președinte. Candidatul ideal ca președinte, nu? Nu, este un model de om pentru ceea ce a făcut și ceea ce a demonstrat la... Și domnul Ponta nu este, nu? Să înțeleg. Un model. Nu a demonstrat nimic domnul Victor Ponta. Dar domnul Iohannis unde a demonstrat? La Sibiu, nu? Eu am văzut Sibiu, dacă dumneavoastră ați mers la Sibiu, vă pun și eu o întrebare. Și eu am văzut Sibiu în vara asta și vă spun sincer că am intrat în orașul Sibiu să-l văd cât de frumos este. M-am plimbat un oraș cu mașina, am văzut într-adevăr este un oraș vechi, un oraș frumos și cât de cât curat față de Buzăul nostru. În schimb, când am vrut să ies din Sibiu către Brașov, n-am găsit niciun indicator în Sibiu care să-mi arate drumul spre Brașov. Și asta ce vă spun este adevărat. De ce? Pentru că acest domn Iohannis e în luptă directă cu Brașovul și atât de jos a putut să coboare, încât ieșirile din oraș, indicatoarele de ieșire din oraș, cuprind absolut toate informațiile și toate localitățile, chiar și Poplata, în schimb ieșirea spre Brașov nu e indicată nicăieri. E în schimb indicată o ieșire spre București, care e relativă, pentru că din Sibiu poți să te duci la București și pe Valea Jiului, și pe Valea Oltului, și pe Valea Prahovei. Asta fiindcă zice de domnul Iohannis. Și acum am și niște probleme cu dumneavoastră. Din punct de vedere juridic,
dacă domnul Iohannis este declarat acum incompatibil de Curtea Constituțională, este vreo greșeală de Curtea, în alta Curte de Justiție? Nu are cum să fie o greșeală atâta timp cât această sentință este dată de Curtea Supremă a țării. Bun, deci să înțelegem că asta nu este o ruptă a PSD-ului și a celor care vor să-l scoată pe Ponta președinte. Nu, dar nu am spus lucrul ăsta. Nu, cam nu. Așa am înțeles eu de la dumneavoastră. Spre exemplu, domnul Iohannis la Curtea de Apel a fost găsit apt ca să fie, adică compatibil să fie și membru într-un Consiliu de Administrație și primarul la Sibiu, da? Dar există mii de primari, și nu greșesc, sunt peste 1000 de primari din țara asta, inclusiv mi se pare domnul Boșcodeală, care au fost găsiți incompatibili de a fi într-un Consiliu de Administrație și primari. Deci da, sunt instanțe care au zis da pentru primari și instanțe care au zis nu. Nu, faceți o confuzie, aveți dreptate până adică, la un punct. Care e confuzia pe confuzia care este că, într-adevăr, sunt mulți primari care au fost declarați incompatibili de către Agenția Națională de Integritate, iar procesele lor acum se judecă în primă instanță. Și s-au dus în instanță și instanțele și nu s-a declarat, unde le-au zis. Și în cazul primarului Constantin Boșcodeală a fost problema asta, dar nu s-a pronunțat cu Curtea de Apel. La Boșcodeală nu s-a pronunțat, dar sunt în țară mii. Și vă spun că ceea ce vă spun e o informație luată de la televizor și de la prieteni, nu după internet, că sunt peste 1000 și ceva de primari în cazul acesta. Sunt instanțe care le-au dat dreptate și instanțe care nu le-au dat dreptate. Da, dar vedeți, nu trebuie să luăm sentințele doar în dispozitivul lor. Trebuie să și vedem care sunt cauzele. Păi nu, acolo. E vorba de aceeași speță. Adică au făcut parte din Consiliul de Administrație al companiei de apă. Deci ca și domnul de la Sibiu, care am a câștigat acolo. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție. Din păcate, suntem destul de la limită cu timpul, pentru că am deschis cumva un subiect la nivelul domnului. O secundă, mai am atât. Indemnizația artiștilor a fost redată, nu dată. Exista și a luat-o ăia bunii care l-a adus cu Iohannis. Mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc frumos pentru intervenție. Domnul Ionaia, revin la dumneavoastră, da, vis-a-vis de acea indemnizație a fost introdusă la un moment dat, probabil că tot în preajma vreun moment cu alegeri și retrasă. Repede demutăm cu discuția la Buzău, așa cum spuneam, domnul Bugiu a fost primul președinte de Consiliul Județean din țară care a trecut la un alt partid odată cu această ordonanță a traseismului politic. Primul din țară. Am înțeles că primul și singurul de la Partidul Național primul Liberal deocamdată. Primul și singurul. În acest moment, primul și singurul din țară. Ce rămâne la partidul unde a fost în urma sa? Ce rămâne din opoziția de la Buzău? Cum arată județul cu un CJ și cu o primărie de culoare roșie? Bun. Haideți să mergem un pic în timp. În anul 2012, domnul Cristi Bugiu a candidat pe USL. Da. Domnul Cristi Bugiu este un președinte de Consiliu Județean slab. Deci slab. Și mi-asum lucrul ăsta. El n-ar fi ajuns președinte de Consiliu Județean niciodată. Dacă nu exista acest USL. Corect. V-am spus și mai devreme. În condițiile în care tu nu faci nimic din funcția de președinte de Consiliu Județean și faci doar spectacole și nu știu, aduci artiști la sala sporturilor o dată pe an, nu ți-a plecat atenția asupra maternității, nu ți-a plecat atenția asupra podului de la Vadupaș, nu ți-a plecat atenția asupra legăturii cu Brașovul, nu ți-a plecat atenția asupra unei zone turistice foarte frumoase, este drumul județean 203K și îmi place foarte, repet, iar da, cu riscul de a mă aprinde, îmi place foarte mult județul Buzău, îmi place mult de tot, eu îmi iubesc foarte mult județul și municipiul, eu îl cunosc mult mai bine decât ar trebui să-l cunosc și mult mai bine decât cei care conduc acest județ. Tocmai. Ori tu nu faci un drum 203K care de când a murit Ceaușescu în decembrie 1989, n-am mai văzut covor asfaltic decât pe aici pe acolo, pe la primăria Săpoca, primăria Mărăcineni, în funcție de cum a avut primarii interes să câștige campania electorală. Exact. Tu efectiv nu faci nimic. Nu vă mai povestesc diferența dintre DN1B, legătura Buzăului cu Slobozia, drumul nostru care ne duce la mare, exact. De la Slobozia, de la Drajna, ne intersectăm cu autostrada. Tu nu te gândești cum să faci legăturile astea de infrastructură. Infrastructura este zero la Buzău. Deci, nu zero, să zicem, e 5%. De asta am spus că mi-asum că vă spun despre domnul Cristi Bugiu că este un președinte de Consiliul Județean slab. Dar el și-a făcut un calcul personal, pur personal.
Pentru că în condițiile în care el rămânea la PNL sau în Alianța Creștin-Liberală, el nu, n-ar mai fi ieșit în veci președintele Consiliului Județean. Pentru că odată cu această ordonanță de guvern au mai trecut și niște primari, am înțeles. 24. Nu știu numărul. Dar el și-a făcut un calcul strict și a spus, băi, păi PSD-ul are 70 de primari. Mai iau eu 20, nu, are 60 ceva, mai iau eu 20. Exact, asta e puțin, asta sunt cifrele acum. Au fost 87 de primari. Sunt 87 de primării în județ, dintre care în acest moment 72 sunt PSD-iste după trecerea domnului Bârciu. 72. Cu o hoardă de primari. Bun. După dânsul la PSD. Bun. Și domnul Cristi Bugiu și-a făcut un calcul pur personal. L-a durut pe el fix, uitați aici, în cotul stâng sau în cotul drept, unde a vrut el, l-a durut de statutul partidului sau de, nu știu, de cât de vechi este acest partid și cât de mult respect ar trebui să arate nu doar partidului, ci peneliștilor vechi din celor care din, l-au ales și Buzău, care l-au susținut. Celor care l-au pus acolo, n-a avut el nicio treabă. Și a zis, băi, păi eu la PNL nu voi mai ieși niciodată președinte de Consiliul Județean. Ori, să fim serioși, aici sunt banii. Că dacă nu vedem banii, nu vedem banii în stradă sau în proiecte, nu înseamnă că nu sunt. Sunt foarte mulți bani. Și dumnealui știe mai bine și probabil că pușele din jurul lui știu mult mai bine unde sunt banii aia. Eu fac o afirmație, pentru că dacă luăm bugetul o să vedem că există bani. Știu și dumnealui a zis așa, păi dacă mă trec eu la PSD unde de la o săgeată într-un pătrat sunt 3 trandafiri și am 72 de primari care au la rândul lor interes să-mi voteze 3 trandafiri, păi, când se fac alegerile locale și alegerile județene, sunt 4 buletine de vot. Avem buletin la Consiliul Județean, buletin la primăria din localitate, buletin la Consiliul Județean și buletin la Consiliul Local. Avem 4 buletine. Păi, el și-a făcut calculul foarte bine. Am primarul care îmi trage pentru cei 3 trandafiri, am consilierii locali care îmi vor trage și ei pentru cei 3 trandafiri și lumea când va lua buletinul de vot la țară, că acolo să câștigă președinția Consiliului Județean, nu să câștigă la oraș, nu se va câștiga exact. Niciodată. Și automat, când a început creștinul de la țară să pună ștampila pe cei 3 trandafiri, din greșeală îl va pune și pe domnul Cristi Bugiu, care e zero. E zero, e nul absolut. Să vină el și să spună, domnule, am făcut eu chestia asta în Buzău, în județul ăsta și ridicați în statuie. N-a făcut nimic, 2 ani jumate. Să dea Dumnezeu să mă audă acum și să miște ceva, dar nu cred, nu-l văd capabil. Pentru că e mult mai ușor să faci politică de la terasă. E mult mai ușor să vezi președinte de Consiliul Județean la terasă. Să primească hârtii și să le semneze acolo decât să stai în birou și să ții o echipă de oameni care să te învețe dacă nu știi, că până la urmă un lider și un conducător este bun dacă știe să-și aleagă oamenii din jurul lui. Stafful contează enorm într-un astfel dar, de sistem. Deci nu știu cum s-a făcut, că cine s-aseamănă să adună. S-a dus Cristi Bujul lângă Constantin Boșcodală, care la fel e zero barat. E nul absolut și primarul ăsta. Vreți să vă spun de ce e nul absolut? Pentru că eu vin cu argumente, eu nu-mi bat joc de afirmațiile mele. Păi vorbim despre Vila Albatros, dau niște lucruri care buzoienii le-au văzut și au văzut că se mișcă. Păi Vila Albatros din Parcul Marghiloman trebuia deschisă de pe 19 februarie 2014. Ori ne aflăm, când ne aflăm? În septembrie 2014 și nu s-a deschis, unde se vrea să facem un centru cultural acolo. Vorbim despre centru vechi. Trebuia undeva în iulie să fie deschis centru istoric și să arate frumos. Exact. Vorbim exact. Despre străzile astea pe care le-a promis în campania electorală, că va face 70 de kilometri de străzi. Nu se implică nimeni și nu ia nimeni. Nu e vorba de asta. E vorba că ne dă praf în ochi. Iar mai mult decât atât, vorbim despre un județ în care asistații sociali sunt la mare căutare în campaniile electorale și sunt susținuți puternic. Culmea, asistații sociali ne dau nouă președinte de Consiliul Județean și primar. Păi în ce lume trăiesc? Asistatul social nu plătește niciun impozit. Ori să mă ierte cei care sunt asistați social. Pentru că dacă sunt asistat social, sunt asistat social tot datorită celor care ne conduc. Păi pentru că nu le creează locuri de muncă. Tocmai. Ori mie nu-mi convine să plătesc 100 de milioane pe an taxe și impozite la stat. Nu-mi convine chestia asta. Și pe cei care am intrat cumva într-o discuție ce ar trebui să o continuăm într-o altă emisiune și mi-ar face mare plăcere. Dacă mai dați 30 de secunde să vă spun ce se întâmplă la PNL Buzău acum, din ceea ce văd eu, e logic. La PNL avem 3 categorii de oameni care au rămas. Că nu s-a dezlipit Cristi Bugiu de PNL și exact asta și intenția, să spun. Și intenția lui este să distrugă partidul ăsta, ori să-l distrugă, ori să-și lase calea bătătorită să se întoarcă. Să se pentru întoarce. Că s-ar putea domnului Cristi Bugiu să-i dea cu virgulă peste 2 ani jumate. PSD-ul nu e un partid mic. PSD-ul e un partid mare cu orgolii mari, cu oameni mulți care își doresc funcția de președinte al Consiliului Județean. Și acolo va fi bătaie și cu siguranță va fi bătaie
puternică. S-ar putea să se întoarcă înapoi în PNL, dar să se întoarcă cu coada între picioare. Și nu va lăsa partidul ăsta. Iar în PNL acum avem trei categorii de oameni. Oamenii simpli, membrii de partid simpli și cu intenții bune, care au iubit partidul ăsta și au vrut să facă ceva din partidul ăsta. Și acum nu sunt confuz, că știu foarte bine. Își doresc ca omul ăsta să nu mai primească acolo. Mai sunt căpușele lăsate de Cristi Bugiu, săgețile lui lăsate acolo, cu care face dumnealui contracte pe la Consiliul Județean și le știe. Și cei care dintre căpușele astea se uită la televizor ar trebui să fie un pic mai atenți, pentru că și noi buzoienii știm lucrul ăsta și cu siguranță cineva va avea cândva grijă de ei. Eu dacă voi ajunge acolo voi avea grijă de ei să rețină lucrul ăsta foarte bine. Și mai sunt peneliștii confuzi. Unul dintre peneliștii ăștia confuzi s-a și dus cu adeziunea la primărie să schimbe apartenența politică și din obișnuință, că este penelist vechi, din obișnuință în loc să treacă pe declarația aceea de aderare la PSD, a trecut PNL. Și acum îi pare rău de tot. Ca el sunt foarte mulți care încă nu știu în ce ape să se scalde. O să se asta este PNL-ul de acum, dar cu siguranță strategia este tot într-un context mare a PSD-ului, prin care dorește subminarea partidulețelor ăstora de dreapta care au mai rămas, pentru a acapara cu totul. Pentru a acapara absolut cu totul. O să lansez încă de pe acum invitație pentru o emisiune viitoare în care să continuăm câteva dintre subiectele pe care le-ați deschis, și anume cam ce ar fi putut să se facă anul ăsta la Buzău și nu s-a făcut într-un mandat de președinte de Consiliu. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Și eu vă mulțumesc. O seară bună dumneavoastră și telespectatorilor. Doamnelor și domnilor, și dumneavoastră vă mulțumesc pentru atenție. Trebuie să rămâneți alături de noi pentru că urmează jurnalul prezentat de colega mea Maria Stroiu. Sunt Ilona Diță și ne revedem mâine seară, bineînțeles, la ora 18. Până atunci, o seară plăcută, la revedere! V-ați întrebat mereu ce se află în spatele deciziilor? Ei bine, acum toți cei care ne conduc trebuie să dea explicații. Aici dăm cărțile pe față. Sunt Ilona Diță și vă aștept de luni până vineri la ora 18 la TV Buzău. Rezidență, lux și calitate chiar în centrul orașului tău. Cea mai variată gamă de apartamente cu parcare subterană, creată special pentru confortul tău, într-o locație ultracentrală. De la garsoniere de 53 de metri pătrați la apartamente de 2 și 3 camere de până la 110 metri pătrați. Unirii Rezidență, apartamente de 5 stele pentru o viață relaxată. Pentru mai multe detalii, accesați www.unirirezidence.ro. Nu e destul să știi, trebuie să și aplici. Nu e destul să vrei, trebuie să și faci. Centrul de formare profesională O Șansă în Plus organizează cursuri de agent de securitate, formator, inspector referent resurse umane, agent gardă de corp de intervenție, curs babysitter, curs de pregătire teoretică și practică pe linie de arme și muniții. Pentru informații suplimentare, vă rugăm să ne contactați la Bulevardul Unirii, bloc L1, parter, Buzău, lângă sediul ACR.